Vă salut! În acest episod, cu acești ochelari comici, vom construi un acvariu. Un acvariu pentru cei mici. Un acvariu pentru ăia cei mai mici.
Dacă v-a plăcut acest episod, nu uitați să dați un like pentru copilași, să vă abonați la canal dacă încă nu ați făcut-o. Până data viitoare, nu uitați să aveți grijă de cei mici, să-i iubiți, să-i educați, dar cel mai important, să fiți copii alături de ei din când în când. De ziua copilului vă doresc toată fericirea din lume și până data viitoare țineți-vă micuții uscați și mânecile ude.